Sziasztok! A mai leckében a családunkat és az otthonunkat mutatjuk be. Servus! Eu mă numesc Bogdan. Eu sunt băiat. Eu sunt copil. Salut! Eu mă numesc Dana. Eu sunt fetiță. Eu sunt copil. Aici este familia mea. Mama, tata, sora, fratele, bunica și bunicul, iar aici sunt eu. Mama și tata sunt părinți. Anya és apa szülők. Dana, Bogdan și Marius sunt frați. Dana, Bogdan és Marius testvérek. Bunica și bunicul sunt bunici. Nagymama és nagytata nagyszülők. Miután megismertétek a családunkat, most megmutatjuk az otthonunkat. Aici este locuința mea. Aici locuiesc. În locuința mea este o bucătărie, o baie, un dormitor, o cameră de zi și camera copiilor. Fedezzük fel együtt, hogy milyen tárgyak vannak a lakásban. Mondjátok velünk! O masă, Egy asztal, un scaun, egy szék, un aracaz, egy kályha, un frigider, egy hűtőszekrény, un dulap, egy szekrény, o cadă, egy fürdőkád, o oglindă, egy tükör, o chiuvetă, egy mosdókagyló, o mașină de spălat, egy mosógép, un WC, egy WC, o canapea, egy kanapé, un televizor, egy televízió, un fotoliu, egy fotel, un covor, egy szőnyeg, o lampă, egy lámpa, o pernă, egy párna, o plapumă, egy paplan, un pat. egy ágy. Most nézzük meg, mi van Bogdán szobájában. Aici este camera mea. Eu am multe jucării. Eu mă joc cu jucăriile. Pe birou am și un calculator. O minge, Egy labda, o mașinuță, egy kis autó, un ursuleț, egy mackó,
un avion, egy repülőgép, un birou, egy íróasztal, un calculator, egy számítógép, o carte. egy könyv.